Salutări tuturor amicilor, eu sunt Andrei, bine v-am găsit la un episod mirobolant de Brawl Stars. Suntem aici împreună cu primul și se întâmplă să fi terminat tot Brawl Pass-ul. Tot, fără bani în joc, fără nimic. Poate pe aici am mai deschis ceva, da, este ceva. Următorul, deci, cum se numește? Summer of Monster, sezonul 2. Păi, da, cred că următorul Brawl Pass se va numi, nu se va numi, cred că îl va face mai puternic pe Obit. Că multe informații din Brawl Stars arată asta. Ați văzut? Ați văzut și voi, nu? Păi, momentan nu știm mare lucru. Ai de mama mea. Deja am pierdut meciul ăsta. Maxim de pierdut, am pierdut. Păi unde am spus asta? Am jucat cu Rico. Nu cu Rico. Cel mai slab brawler al meu, Tara. Mulți cred că răspunde, Tara nu e slabă, aia. De zic că Tara e slabă. Slăbuță. Mai ales de Power 7. Păi mulți o să-mi scrie în comentarii, păi, fă de Power 7, că văd că ai destul de puncte și destul de bani. Da, dacă nu vreau. Eu vreau brawler sau altceva. Șansa de gadget la mine e de 2%. Să se știe. Mersi. Vezi că e cineva în bușă, am văzut că a intrat. În boscheți. Vezi că sunt boscheți, vezi că am intrat. Păi da, Tare este un brawler bunicel să mor eu. Mă voi descurca cu astea care trebuie și... Sal Rico! Bun, văd că s-ar putea să fie acolo. Da, ești acolo. Eu mai știu că pot să spun ale. Bun, ești, tu poți să mă vezi mai bine. Da, ale. Ai de mine. Fă-ți ultimata și curește-ți drum. Dacă mi-am curit drum. Fire ai tu să fii. Să mor eu. Vezi să nu intre pe acolo, că nu mai scapi. Și vezi că e Tara în buș, nu-i bun. Vezi? Bă, a fost ucis de mine. Și tu la fel. Băi, mă bucur că am reușit. Cum îi spune pe 8-bit? Da, nu vreau să intru pe game mode. În următorul Brawl Pass, cred că îl voi face pe el primul de Star Power și dacă nu merge, Nita. Dar cum să numească? Dar voi ați văzut că când Brock intră pe un jump, ochelarii acoperă fața? Multe mituri nebunește în Brawl. Necal. Ia, dar nu mai am ce să fac. Așa, dă-i.
Vă atacă de pe două părți. Cel mai bine să iau cubul și stau liniștit. Ups. Mă bucur că îți crește și puterea. Nu doar stimul. M-am descoperit cât de prost pot să fiu. Da. Pierdut. 6 minus 0. Minus 1, hai. Jucăm și pe alt game mod. Vom juca și pe alt game mod. Mortis Saigin. Vom juca și câteva meciuri la powerplay. Că nu s așa unul. 3 meciuri la powerplay, cred. Leon. Mișcă-te, bă, băi. Georgica, mișcă-te. Bă, mi-e frică, bă, de-am plonti. Mișcă-te, gicorci. Bate-l, bă. Sau bat eu. Hai, Leon, bag-te pe dinita. Bag Perico. Să mor dacă nu bat. Bun. Bag-te pe el. Pe ea. Bun. Bun. M-am băgat Perico. Dar pare n-am reușit. Da. Bate-ți ursul. Am puțin bug. Game-ul e puțin băuit. Dar nu cred că va fi o problemă. Nici ăsta e prea bun. Vino pe noi pe Leon. E și mai bine. Bun, și vine războiul. Bum, bum, bum. Atu, bă, pe cineva. N-am avut echipă bună, asta tafică. Dar vă spun, după meciul ăsta vom juca la powerplay. 100%. Nimeni. Rico, Rico, Rico. Dați-vă pe Rico. Stai, încă există o șansă. Dacă își dă Carl ultimata, dar nu. Nu, mă, nu. Zic eu, sincer. Mai avem puțin. Și eu aduceam 4 stele în echipa mea. Powerplay-ul la scrie la Legend Grab. Și am 101 punct. Let's get her, dar vreau mai mult Star Power, nu doar pe el. Că mor, frate. De la atât ce puțin Star Power-uri. Da. La jos pe ăsta e Star Power-ul bun. Bălescu. Cred că n-ai Star Power. Zic eu că n-ai Star Power. Ai, de viața mea. Susi Jopi. L-am mai avut în echipe adverse și știu că e un prieten de-a meu. Strom TikTok. Bă, da, are Star Power-ul la care vreau eu. Susi Jopi. Toată lumea s-a așteptat să vină Susi Jopi. Dar Susi Jopi acolo, frate. Încă o meci pe de gen grab, pot să zic de acum. Dacă n-apuc să-mi dau ultimată, degeaba mă mai joc. Nu, n-apuc să-mi dau ultimată meciul ăsta. Zic eu sincer că n-ai reușit să-mi dai. Ai de Susi Jopi. Bă, bun mai sub, bă. Acum, Olescu, hai în baza noastră. Susi Jopi. Nu cred că se poate să răzbune pe mine. Olescu e acolo. Liniștit. E chiar aici Olescu. Vino și ea lăi. Lajă-i prima. Cum așa?
Vă mai dat voi Epic Queen și nu știu. Epic Queen. Ca la Bowmasters. Nu se poate, frate, nu se poate. Ne curci cu Shelly. Păi toate de pe trophy roll. Vezi că-ți dă nerecuci. De cuci. Lu bonus. Aia fac. Meciul a fost epic win din cauza mea. Toți o ultimată. E black. Fugi, fugi. Fugi că am și un gem. Dă-ți, dă-ți, dă-ți. Hom. Așa fac cu câinele. Nu știu dacă se audă pe fundal aici, nu e chiar rău. Două gemuri, haideți. Haideți încă un gem. Ori de-l iau eu, ori de-l ia Anita. Câștigăm oricum. 11, hai mă, Shelly, că nu te pot. Nu te poți ascunde de mine. De furia mea. Eu cred că am fost cel mai important aici. Eu cred că voi fi star player după. Era să... Pe ce să mor? Mai îmi dau pe coinii. Wow, n-am știut. Poate mai facem și mâine un episod de Brawl. Atăr Mustafos. Freze Lucky. Intong Botter. Să pune cineva cu noi, bro. Vrem provocări adevărate, nu bebelușeni. Bun, ăsta mai e și bebeluș de la ei din echipă. Pe bune, de ce te faci furios, ești bebeluș? Fără glumă acum, te faci bebeluș. De acord cu mine să fiți. Vezi că vine, vezi că vine, vezi că vine și are viteză mare. Vezi că vin. Da, și turbo. Păi îmi pare rău că am zis. Dar chiar merită. Însușirea de bou. Da. Sigur pierde, nu mai facem epic win, că n-am pus să-mi dau ultimata. N-apuc, bro, să-mi dau ultimata deloc meciul ăsta. Să nici măcar să o păstrez, nu pot. Da. Mi-aș pierdut. Epic lose. Scrie toată lumea în comentarii epic lose. Măcar nu e chiar epic lose. N-am pierdut. Fără niciun gem. Am pierdut cu două. Epic lose. Niciun epic lose nu mi-a dat. Bun, mâine mai jucăm aici. Ce să zic. Un shutdown. Ultimele două meciuri de shutdown. Sper să iasă bine. Te ajut, Hor? Ia. Horiandru. Eu l-am luat, deci. Hor l-a omorât pe B. Din prima. Da, mă, bine. Fără aia. Bad ending. Nimeni nu știe că a rămas aici. Când ești concentrat, uiți să te mai vezi. Tu uiți să-i mai vezi și pe ceilalți. Pe bune acum. Riptor.
Hor. Rip și eu. Păi ce pana mea, nu pot să-l bag pe Sergi. Sau pot? Mersi pe M. Mă râsă pe M. Hai de mine, hai de mine, hai de mine. Să mor, să mor, să mor eu. 30 shield, 30 shield. Mă duc după Hor, că n-am ce să fac. Hai de mama mea! I-am spart shell-ul. Al lui Sprout, rămâneam 2. Ultimul meci cu Daryl. Sergiul Fine Ending. Pe ea nu cheamă Simi, o cheamă Sergi. Glumesc. Sergi. Red Hill, Red Hill, Red Hill. Hai de mine, hai de mine, hai de mine, hai de mine. Mamă, dar am puțin black, se vede? Numai pe Cron m-am dus de 2 ori. Gol. Să zici gol. A blasti. Doamne, mai da, domnule. Gol. O să încheiem aici episodul. Eu am fost Andrei. Nu uitați de butonașul de like să rupeți. Pa!